Cine este Iisus Hristos? Întrebarea care a fascinat și provocat umanitatea de peste 2 milenii. Cine este Iisus Hristos? Determină o reflectare profundă și o atitudine în cunoștință de cauză. A fost El un mincinos? A fost El un nebun? Sau este El, așa cum a afirmat, Fiul lui Dumnezeu? Răspunsul la această întrebare schimbă totul, atât în planul credinței, cât și în cel al înțelegerii vieții noastre. Să presupunem pentru o clipă că Iisus a fost un mincinos. În acest caz, ar fi putut să inventeze o poveste grandioasă declarându-se Fiul lui Dumnezeu. Însă, ce mincinos ar accepta o viață de sărăcie, batjocură, persecuție și o moarte brutală pe cruce pentru o minciună? Un astfel de om ar căuta mai repede profit, putere, influență, etc. Iisus a respins bogățiile și privilegiile sociale, dar a îmbrățișat ideea iubirii aproapelui, a smereniei și a sacrificiului. În plus, mesajul său nu doar că a rezistat în timp, dar a marcat și transformat societatea umană. Ar putea o minciună să inspire o astfel de schimbare radicală? A fost Iisus atunci nebun? A fost El un om care credea cu sinceritate că este Dumnezeu, dar fără să-și dea seama de adevăr? Această ipoteză cade în fața dovezilor ce decurg din viața și învățăturile sale. Un nebun nu ar putea oferi înțelepciunea profundă a predicii de pe munte și nici strategia provocatoare la gândire a parabolelor sale. Un alienat mental nu ar putea arăta atâta empatie cât a avut el față de cei mai marginalizați. Mai mult, calmul și stăpânirea de sine cu care a înfruntat adversitatea mai marilor zilei contrazic orice idee de instabilitate mentală. Astfel, rămâne o singură explicație. Iisus Hristos este cu adevărat ceea ce a pretins a fi, Fiul lui Dumnezeu. Minunile sale, cum ar fi vindecările miraculoase, puterea sa extraordinară asupra fenomenelor din natură și învierea din morți, confirmă divinitatea sa. De asemenea, mărturiile contemporanilor săi, schimbarea radicală a mentalității și a întregii vieți a ucenicilor săi după învierea sa, dovedesc puterea deosebită a învățăturilor lui. De asemenea, răspândirea creștinismului într-o societate care s-a dovedit mai mult ostilă decât primitoare pentru el sunt dovezi puternice, greu de combătut, dacă se dorește rămânerea în termenii adevărului. Nu doar că el a declarat că este Domnul, dar a demonstrat această realitate prin gândirea, vorbirea, faptele și, mai ales, sacrificiul său suprem pentru alții. Această concluzie ne provoacă la o alegere personală. Iisus nu a oferit spațiu pentru neutralitate. Ne-a cerut să decidem, îl acceptăm ca Domn al vieții noastre sau îl respingem. Însă, indiferent de decizie, rămâne un fapt indiscutabil. Viața, moartea și învierea lui Iisus Hristos continuă să fie în centrul atenției de mii de ani, cuvintele lui continuă să schimbe lumea implicând direct sau indirect pe fiecare om de-a lungul generațiilor.